Deci se filmează. Bun. Am dublele de filmare. Astăzi vom face cel mai nebun challenge. Vom juca doar cu SMG-ul. Nu cum joacă săraci ăștia cu AVP-ul. Săraci împuțiți ștergi la cur cu hârtie de la Ikea. De la Metro, pardon. Sărani împuțiți. Ei nu joacă ca noi. Doar cu SMG-ul lui mami. Bun, am început meciul. Dacă nu facem un kill, niet. Rasistule. Ceata, ați văzut ce oameni există pe planeta asta? De două rase diferite. Furătorii de kill-uri și cei care mor mereu. Dacă se scărălăzează cineva pe râs... După câteva momente de reculegere, mi-am revenit și eu. Și am zis să mă duc să le dau o bâtă în cur. Era cel mai bine așa. Ori, dacă nu era să dau rage, spărgeam telefonul și timp de 40 de ani nu mai filmam nimic. Viața este bună atunci când ai un ce pui mei fac ăștia aici? Mur! Hai, bă, rasist. Nu am ce să-i fac. Ali Turcu, care mănâncă mucu. Shiton Ali, Shiton! Shiton Ali, Shiton Ali. Aoleu, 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 aoleu. Aoleu, pomor, mă. Dau și... Da, cred că o să se cenzureze aia la filma, la editat sau vom lăsa acolo pentru cei curioși care n-au auzit niciodată de acel cuvânt. Da? O să cenzurăm pentru orice eventualitate să nu ne dea YouTube strike din cauza la un prost mori. Vanish. Cu ce era Vanish-ul? O să apară chiar acum pe ecran ce era Vanish-ul, dar nici eu nu mai știu ce era Vanish. Dar știu că era ceva. În dreapta sus va apărea chiar acum pe ecran. Aoleu, până nu mai facem un kill, eu nu m-am dat bătut. După 20 de miliarde de ani, încercând să fac un kill, am reușit să fac un kill. Să fac un semi-kill, deoarece ăsta, Anierchi, nu știu cum, mi-a furat kill-ul. Și în gândul meu am dat ultimul rage de pe planetă. Ei, dar de nu-ți bag eu la aia în fund. Omul meu nu știu ce făcea. Un bug vizual, ce făcea? Mori și tu. What? Da, deci trebuie să cenzurez numele ăla de fiecare dată. Yes! Uite cum de chat. Deci mergem cu toată armata rasiștilor. Batem un rasist de piele albă. Batem un rasist de piele neagră. Batem un chinez cu piele galbenie. Ne ia unul pe la spate. Îi rupem foaile.
Dacă ne bate ăsta, dau rage. Deci haideți să vă zic ceva. Poți avea o conversație foarte bună cu acești player. Salut! Stați aici la pândă? Mi-ați furat kill-ul. Țiganii. Ce țigani sunteți? Ce țigani? Țigani. Rasiști, mai pe scurt. Ui! Pum! Pum! Asta aș face eu dacă aș vedea un player. Du-te de aici. Așa. Pum! Pum! Aoleu! I-am băgat cuțitul ăsta în fund. Mi-a alunecat bine. A alunecat destul de bine acolo. Ia să vedem. Doamne! Ce joc cretin, mă, joc. N-am văzut așa joc cretin ca asta. Iau o cruce și mi-o pun pe frunte și pun acolo, scriu acolo. Joc cretin ca asta nu am mai văzut. Păi, îndrăznești să tragi după mine? Doamne, științească-mă, Domnul Sfânt, să te arunce din rai și să te bagi direct cu capul în iad. Sper să ajungi în iad. Dacă ar fi să luăm logic, ar trebui să fie moduri ca să poți să ajungi în rai, că pe Minecraft poți să ajungi doar în iad. Și asta este logic la cât de țigani și rasiști sunteți playerilor. Yeah, boy. Doamne, ce copil handicapat care își bagă cuțitul în fund zilnic. Cam atât a fost și cu acest clip. Nu uitați să apăsați pe butonajul de like și pe cel de subscribe. Eu am fost Jens și dacă ați râs, abonați-vă și dați like. Dați like!